Vlog 1, mi se rupe. Salutare prieteni și bine am găsit la primul vlog Mi se rupe. Nu mă înțelegeți greșit, nu e rău să iei în considerare sau să asculți părerile celor din jur, dar să iei în considerare părerile lor mai mult decât părerea ta sau opinia ta, asta este foarte, foarte greșit. Și ca să vă dau exemple, miliarde de vise s-au dus pe apa sâmbetei tocmai datorită faptului că oamenii au luat în considerare părerile vecinilor, prietenilor și lista poate să continue. Dar unora li se rupe. Așa a făcut și Denis Zinner atunci când și-a descoperit adevărata pasiune. Chiar dacă pentru cei din jur pasiunea lui era un vis absurd, fără niciun fel de șansă în opinia prietenilor lui, el a zis, mi se rupe. Haideți să-l cunoaștem pe Denis și povestea lui. Ciao, eu mă numesc Denis Zinner și vă invit la mine acasă. Am 20 de ani, mama mea este româncă, dar eu m-am născut și am crescut în Austria. La 12 ani aveam 112 de kg și am fost nevoit să mă înscriu la niște cursuri pentru copii obezi. La cursurile respective aveam un coleg care mi-a spus că într-un oraș alăturat se află o școală de wrestling la care a vrea să meargă. Brusc am devenit și eu interesat și l-am trimis pe tatăl meu să vadă despre ce este vorba. Am decis neapărat să mă înscriu și măcar să încerc. Când am ajuns acolo, am realizat că asta este ceea ce vreau eu să fac în viață. A trecut 8 ani de atunci și niciodată nu m-am gândit să renunț. După aproximativ 3 luni, după ce m-am înscris la școala de wrestling, fiind foarte entuziasmat, m-am gândit să îi invit și pe colegii mei. Eu eram cu clasa de la școală în excursie la ski. Am început să le dau colegii mei flyer cu un eveniment de wrestling. Imediat a apărut profesorul meu, care m-a întrebat ce am acolo și i-am răspuns că sunt flyerele la un eveniment de wrestling și el a început imediat să zică ce este prostia asta, wrestlingul, și că să mă las de prostia asta și mai bine să mă duc să schiez sau să mă joc fotbal. În ultimii 8 ani nu au fost de ajuns doar antrenamentele pentru a evolua, 80% din progres datorat regimului alimentar. Până astăzi am avut aproximativ 100 de lupte de wrestling în mai multe țări de lume. Anglia, Germania, Italia, Franța, Kuwait și, bineînțeles, Austria. Tot ce fac în prezent contribuie la visul meu și sunt la facultate de nutriție din Viena și mă antrenez chiar 6 ori pe săptămână. Mulți au încercat să mă facă să renunț la visul meu, dar nu au reușit, că mi se rupe de părerea lor și cel mai important este visul meu.